În noaptea eternă, când stelele palide se sting și renasc, pe alei de umbră, unde vântul șoptește tainele neînțelese, tu, peregrin la marginea lumii, într-un ecou de suspin, strigă-mi: nu te ascunde, în întuneric nu rămâne prins, când destinul îți marchează pieptul cu o rană ce nu se închide. Și zaci întins în câmpul de spice, sub bolta ce se clatină și râde. Așteaptă-mă căci vin, cu pași ce nu cunosc oboseală, spre locul unde timpul se topește și iarba știe să aline orice povară. Dacă încă ai un cal, dacă inima încă îți bate, încalecă-ți umbra neagră, las-o să-ți ghicească soarta, să-ți știe toate, spre acele meleaguri unde izvoarele cântă neîncetat și unde rănile sufletului, de ape vii, vor fi spălate. Unde ești acum? Închis în temniță sau pe drumuri lungi? La ce răscruce de vise și speranțe? La ce hotar de lumi? Poate că ești obosit, poate că sufletul ți-e stors de plâns, te-ai rătăcit între pini și drumul înapoi nu-l mai găsești în dans. Aici, unde izvoarele curg din inima zăpezii, atât de limpede, nu vei găsi altundeva un astfel de rai, un astfel de tărâm, de repede, aici unde florile și copacii sunt liberi, nu au stăpân. Dacă dorim, dacă visăm, acest paradis va fi al nostru, va fi al tău și al meu, fără vreun ban, și dacă drumul e greu, dacă noroiul îți ajunge până la genunchi, dacă pietrele ascuțite îți sfâșie tălpile, dacă apele reci îți sunt dușmani și pârjol, prin praf, prin furtuni, prin fum și prin foc, orice ar fi, orice s-ar întâmpla, târăște-te, ajunge acolo. Nu te opri,